salutări, suntem astăzi, ne jucăm Roblox. Băi, n-am mai postat de o săptămână și am zis să mai postez pe fix Roblox pentru că n-are ce. Da, efectiv, n-am mai postat Roblox și nu știu de când timp. Wait a second. Ce merge așa? Gata. Am gândit să ne jucăm niște on the wall sau nu știu cum se numește. Cred că ceva de genul jump difficulty, nu știu. Ok. Nu prea mi se vede imaginea clar. Ai prostia. Dar uite, not clear. Aici pot să-l văd. Nu știu, în filmare nu mi se vede ca lumea atunci când pun intro-ul. Dar, sunt eu acum și cu ăștia. Dar, totuși, dive, parcă sunt, da, se zice în dive. Bă, de ce ai căzut? Ai, mă, pe și n-am chef să fie tired. Adică egalitate, tired. Da, am înțeles. Uitați să rupeți butonul de like dacă mai vreți episoade de Roblox. Astăzi strângem 3 like-uri și mai fac episoade de Roblox. Dacă e facem cu abonații, zic și eu, de ce vin după mine? Dar totuși, ăsta e easy, hai mă că poate să-l facă. Dar în filmare nu se prea vede. Adică am uitat eu să pun calitatea de când am început filmarea. Și asta ar fi normal, când am terminat de filmat. Nu mi se vede ca lumea filmarea, adică am uitat eu, am înainte să pun calitatea. Da, e totuși 480 calitatea. Puncte. Asta am de spus, mă. Da, nu știu. Dar mai am încă o chestie care am vrut eu să spun. Urma acum să fac niște promovări, dar nu știu dacă mai era cazul, așa că dacă mai vreți să vă fac promovări, scrieți în comentarii. Dar, în fine, acum am crezut că cădea. Am crezut că o să cadă, dar, în fine, mai aveam, deci, vă jur clar, jur că asta chiar o să spun, că mai aveam un cont de Roblox, care avea Robux. Pe bune. Deci nu e clickbait. Aveam chiar un cont de Roblox. Nu mai știu cum era numele. Nu mai știu. Dar nici parola nu mai știu. Și am pierdut contul de tot. Nu mai l-am în dispozitiv, nu mai am în Roblox, nu mai am nimic. Nu mai am în Smart, nimic. Aveam într-un telefon mai vechi, bă, și puneam Robux, bă. Puneam Robux și era mai OP. Deci, bă, era prea OP. Eu aveam maxim peste, cred că aveam peste 600 Robux. Să spunem așa. Ce vreau asta de la mine? Că am reușit eu să fac ăla. Bă, ok, ne pucăm Robloxian cu Robloxiană, deci nu se acordă asta pentru că sunt și copii. Dar, na, acum, ne pe chestia asta. Acum vine timul. Bă, am vrut să... Ok. Bă, eu nu vreau să mă înghesu între aia. E cel mai bine să faci așa, adică 2 se duc la locurile lor și 1 se duce la locul lui. Cred că e cel mai bine așa. Am căzut, al naibii, așa. Și... sunt camera mai aici. Avem 50 de puncte. De aici văd perfect. Ăla s-a dus de apasăm pe tine. Dar chiar e și apa acolo și apasăm pe tine. Nu mai e nicio scară pe aici. E decât asta. Nu e că am coborât. Da. Poate îmi dă un de la impozi. Solo round. Aparent eu am câștigat. Ei boi. Nu știu ce echipă sunt. E echipa albastră. Ok. Vreau să mă sui. Ăsta e.
Mamă, ce nubie! Cum naiba să cazi la o chestie din aia ușoară? Adică trebuia decât să stai apăsat și atât. Sau stai la face mișto. Nu, că bine că nu s-a băgat cu mine în echipă, că ar veni nici măcar nu câștigam puncte. Tipul ăla chiar e noob. Dar nu neapărat nu vreau să dau cu hate. Hai! Like dat, am luat și noi 10 puncte. Frumoasă fireliște. Da, am vrut să mai mă duc... prin vacanțe, să spunem așa. Doar că nu există timp, nici măcar nu există vreo de-asta, eu sunt. Lasă că vă zic eu după, că hard. Bă, pentru mine e super easy, pentru că fac chestia asta. E super easy, bă! Cum naiba să nu pot să fac așa ceva? E bune. Eram căzut, mă. Aparent te lasă unde. Deci te spawnezi pe platforma asta. Eu uite-l pe ăsta. Eu uite-l, mă, pe ăsta e kill. Uite-l pe asta e kill. Mort? Ok. Și ăștia au reușit, mă, să fac. Dar chiar că am zis de kill, porul meu a mai crescut. Și jur, a mai crescut. Și nu știu să-l tai, să nu mă tund, e destul de lung. Și da, cred că cea mai bună idee e să mă tund. Dar nu cred că acum. Bă, iete. Și am mai zis, am uitat. Și am vrut eu să zic că aș vrea să mai mă duc prin plimbare, să spunem așa, în ghilimele, dacă s-ar pe ăsta. Boing, ăla-i, mă, ăla-i, tată, hâț, Johnule, înoată cheluțul. Da, știți, cred că știți clipul ăla. Ok, reconchem pe aici. Dacă v-a plăcut, oameni buni, nu uitați să rupeți și voi butonul ăla de like, să trecem și noi cât mai multe. Așa că dați și un comentariu pozitiv